Bună lume și bine ați venit la episodul meu, al 4-lea episod. A true hunter never rests. De pe canalul meu. Welcome to Summoner's Rift. Na. Catch their trail. Și suntem în sezonul 7. Am mai zis asta. I may be outnumbered, but not even the odds can So stand much against me. bloodshed. Shed. This is my kind of place. Na. Na. Eu ăsta a 5-a oară cu Rengar. I may be outnumbered, I need but not Bobs. even the odds can stand against me. I need... Okay. Minions have spawned. I may be outnumbered, but not even the odds can stand against me. Nu știu ce să începe cu Rengar în aceea. Monsters Can can be be made. made to fear. Da, și noi suntem contra un Gnar top, un Casadin mid, un Rengar junglă, un Lux suport și un Caitlyn. Da. Caitlyn. Și Ajixin sau e prietenul meu. The killer's path. Facem un shot de... Let's see what they're made of. Na, acum îmi dispare. Oh, nu îmi dispare Frosty. Ok, mi-a dispărut. Acum, nu știu de ce, dar parcă e mai ușor acum cu Rengar. E făcut jungla, nu știu ce, dar parcă. Dacă nu știți ce s-a schimbat la Rengar, s-a schimbat WQ și ultimata. Another piece for my collection. Și cam atât. Da. Eu e la fel. AD-carry-ul nostru e slab. Nu e slab, dar nu are multă viață. Acum să scrie ăla ceva. There is the hunter and the hunted. Easy prey. Slow down. Don't trip. Nu știu dacă l-aș Seek only the strongest. Easy prey. Slow down. The scent of prey. Haha. Na. Nu ți-e da mare, mai că așa pierzi. Ally has been slain. Prize. Don't trip. A, nu sunt așa bun, da. Skill shot. Cred că Walk the killer's path. da, am uitat. Asta are ward, nu? Da, are, hai. Rim!
There is the hunter. Mai știi? Mai încet, cum o să ăla că el e mai bun ca mine. Ce s-a întâmplat acolo? Ok, el era rău, dar de ce, Doamne, s-a băgat? Mi-e întrebarea mea. Lesser creature. Slain. Ia dăm back. Haide. Na, e vom hai dăm. Am lăsat din ceva. Ce e asta? What? Asta știți de enemy couldn't transform into the starter trick. I seek Nah, only you're the okay. strongest. Deci ce pot să văd? Na. Z îl ia pe ăla de... Doamne. Nu, mă! Na. Monsters can be made to fear. De ce am luat tracker knife? Nu știu. Acum știu. Eu normal mă joc Lee Sin, știi, și cu Lee Sin întotdeauna te duci tracker knife, așa trebuie. Să faci chestii. Dar ce-am uitat între Blood Razor. Edge Knight, ce este asta? Difficulty but channel for gains spell shield the blocks. Bă, asta e ok. Itemul ăsta e chiar ok, care văd acum. De asta. Ăsta. Atât. Comfort breeds weakness. Ăsta și Hunter Machete și Hunter Talisman. Ok, bine. An ally has been slain. Blitz. When ready. 5 și are. Acel și ba nu. Nu. Please don't make any. A true hunter never rests. Pentru viteză. The scent of prey. Haide, mei! Casadin! Casadin! Slow down. Shall I take it? Doamne! Monsters can be made to fear. Na, hai să vedem. I seek only the La mine nu-mi strongest. place cum sare Rengar după Q când pălesc pe unul. Aia nu-mi place. Câteodată ești sub turet și vrei să mori pe unul, te omori tu singur, aia nu-mi place. Dar ce Rengar face un kill? Walk the killer's path. Faci un kill și gata. Aia. Dar îmi place noul Q There is the meu. hunter. And the hunted, așa. Not so fast. Not so fast. Come on.
Don't trip. Asta vrea gang top, haide. Strike when ready. An enemy has been slain. Are level 6, nu? Atât. Easy. Ăsta e român. Haha. Na, am double buff și An de la el. enemy has been slain. Sunt așa multe chestii. Așa multe chestii noi cu Rengar care așa nu-mi plac. Zic și nu sunt complicate. An enemy has been slain. An ally has been slain. Am făcut full clear, nu? Da, am 3 de hunt imediat. Am level 7, el are level 6 ultima oară când am văzut. An enemy has been Na, slain. haide. Ah. Rengar și de scade prea mult. Și nu trebuie să ai mult skill, cred. Pentru mine, eu am făcut să îl omoară mai repede. Pentru mine. Pentru alții zic, Doamne, de ce ai făcut și mai slab acum? Bă, mie îmi place Q-ul lui prea mult. Sunt fan mult. Și îmi place, acum nu ultima dată nu te face tot ecran roșu și nu vezi nimic. Lupi și apoi gata. Și apoi ne dăm și noi cu un back. Am dat fail. Bă, dar lasă. Eu nu sunt cel mai mare. Am crezut că sunt cel mai mare level. No. Ce ne trebuie? Asta. Fugi. An ally has Zed. been slain. SS. Sorry. Na. Da. SS-ul. Oh! An enemy Oh, has I been can do slain. things. Eu pot să scad. Has been slain. Unde sunt eu? Carve off a souvenir. Bă. Ce fain e că durează prea mult timp. Aia e cea mai faină chestie. Doamne, a durat, zic, uite, de aici până aici m-am dus fără stres. Prey. Walk the killer's path. Easy prey. I seek only the strongest.
An enemy has been slain. Z. E ceva. Scent of prey. Ce level are ăla? Double kill. A făcut double. An enemy has been slain. A true hunter never rests. I go feed. Oh, Doamne. Acum mă cad în meciuri bune. În sfârșit am căzut în un Catch meci their bun. trail. Încă n-am, nu, am căzut. Asta e al treia oară când filmez. Asta al treilea video de să recuper ce n-am făcut. See what they're made of. Da. Coming feed, get ready. But be ready. Whose head shall I take? Haide, mă. Dar n-am smite. Sau, de fapt, ăsta n-am eu. Până ce vine și el. Începem? There is the hunter and De fapt, nu e pe hunted. Shut down. An ally has been slain. Na. Cum? What? De ce nu eu mus recomandat? Ok, scriu direct Iomus, atât. Nu înțeleg cum Iomus nu e recomandat pe Rengar. Unstoppable. Eu pe Iomus. Your turret has been destroyed. It's no reason to win it. Let's come mid. Na. Noi am câștigat meciul ăsta, deci asta merge pe YouTube orice. An ally has been slain. Feed because I love you. Na, vezi din cel care e cel mai bun în Feed because I love you. Wow, ce doamne. Am văzut în chat că ăsta. Văzut. Am văzut cum a scris I'm coming top. Vin. El e mort. Chiar n-am văzut cum a murit. Rengar! Rengar! Ești Rengar! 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 An enemy has been slain. Double kill. Haha. An enemy has been slain. Nice, boys. The Rix. Haha. Zin, I love you. No problem. Doamne mei. Oh, Honey Fruit e OP. Cine a
că asta e o plantă proastă? O, controlor. Ce doamne? N-am. Și acum când la reduction cât la out. Shut down. Shut down. N-am știut ce am făcut. Scuze, echipă. Da, uite, asta și An enemy has been slain. Rampage. da, am avut și un scor bun. Ce dau? 5 kill-uri! Eu vreau 5 kill-uri. Vreau 5 kill-uri. Dar îmi plăcea și când era Void Nexus, unde se dă buff la ultă și întotdeauna și în asta. Aia m-a plăcut. Că nu înțeleg ce înseamnă aia. Cata. Ce doamne cata? Așa n-au cata pe echipă. Catarina! Farm? Ce farm are așa, doamne? Coming mid! No problem. Yums! Gnar! Unstoppable. Doamne. Destroyed. You have slain an enemy. Your team has destroyed a turret. Pe. Nice, feed red, huh? Report my team. Your team has destroyed a turret. Ah! An enemy has been slain. I'm a bad guy. Okay, no. Your team has Da, la mine îmi destroyed a trebuie mai turret. multă viață. Văd. Na. De fapt, știi ce? Eu ce full critical, ce mă întere? Ulta mea e garantat o criticală. Mai vreau criticală fiecare lovitură, și doamne. Dau semn la bus și mă duc cu viteza la mine. I seek only the strongest. Dau semn la bus și am 100% critical. O să fie A-OK. A souvenir. Nu mai face damage, na. Don't Am învățat tread. și eu ceva. A true hunter. Listen. You have slain an enemy.
Z vai vai. Hai, Doamne, fugi! E bine că ăștia fidează. Nice troll. Gâși o Rengar, nice troll. What? Ce nice troll, mă? Dude. Worf. Doamne. O, ce squishy vin. Ui. Na. Ultimate. It's time to do. Oh. Lesser creature. Na. Nu prea am avut ce să facem. Pa. Yeah. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. Can't even. Shut down. Daniel. Ah, ce doamne! Doamne. An enemy has been slain. Na. KS. Ce doamne. Ah, doamne. Na. Cât ține Thrill of the Hunt? Doamne, scrie mult. Staff camouflage. Știu ce face camouflage. Citit ce zice. Na. Este aproape cel mai mare level. Cu 2 levele. Ăla cu 2 levele pe 100 minion. Hai să vedem. Ce e la criticală? Nu folosim mana, deci un Phantom Dancer, un An Static enemy Shield. has been slain. I seek only the strongest. Și, da, nu folosesc mana, deci nu știu ce să fac. Eu am murit că, da, missed click. There is the hunter. Am dat click-ul bun. Doamne, pe... Stai acum. E direct. Hai, budu. An enemy has been slain. Has been slain. Ce la mine? KS.
Na. Phantom Dancer, push knob. Noobs. Haha. Ce zice noobs? Baron, haide mă. Your team has Bă, destroyed an mă, Rengar, ăia care... Rengar parcă acum e un pic mai OP. Nu știu ce, dar mă simt mai OP cu el. Mă simt mult mai prea OP cu el. killing spree. Na, tu da, mă, a început baronul. Na. Atât, easy. Ce am zis? Uite. GG. Na, și așa câștigi un match cu Rengar. Na, sper că v-a plăcut match-ul meu și runiunea mea. Și sper că ați învățat ceva și ne vedem cealaltă dată. Pa!